Hei, vă salut pe toți, eu sunt Denis și bine v-am găsit la al doilea episod din Paranoiac. Să vedem. Bă, dar ce întuneric e, bă? Prea întuneric. Auziți ceasul? Tac. Am rămas aici. Unde vine țigănia aia de fantomă. Deci trebuie să mă ascund. Uitați așa că știu ascunzătoare. Aici. Da. Bun, gata, deja știu unde să mă ascund. În dulapul acela, care sigur va merge. Că acea ascunzătoare pare foarte bună și sigură. Nu știu. Opa! Vine! What? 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 Vine? Cine vine, mă? Auzi acolo. Digmo, chinezul! Dio, se apropie. Rușine, rușine, rușine. Opa! Bă, am uitat de jumpscare. Rurile care vor fi... Scuzați că auziți acum un sunet ciudat, dacă auziți. Așa, bun. Is that thing coming toward... de fapt, is that thing coming... Oh! No! No! Grass! I have to get away! Am uitat că eu trebuie să traduc. Este în spatele meu, trebuie să fug. Nu ar trebui să mă ascund. Ieși acasă și ascunde-te acolo. Schip. Ce? Hop. Fraiere! Sunt blocat în față. Ce prost. Gata, nu vine. Sper. Cred că a reușit. Vine. Se aude tot mai tare. Ce e asta? Ce se aude? Bă! Bă! Digmo, am adormit. Am dormit în dulap. No, asta... Da, viață de șmecher. Gata, știu și ce trebuie. Serios? Ce-a fost asta seara trecută? Un vis? Dar se simțea foarte real. Și de chiar m-am ascuns în dulap. Oricum acel lucru a plecat, sper, sau ghicesc, sau ce gen. Trebuia să fie un câine fomist, cred că scrie acolo, dar nu-i bai, că nu știu engleză prea bine. E acolo, bia, vin. Am găsit o cheie, trebuie să văd oarece pot deschide cu acea cheie. Ok, să ieșim o țără afară, că parcă și aici este o cheie din... Astea îmi par să un pic de plas, nu? Vedeam că acolo se află o cheie. Nu se află nicio cheie. Bun. Nu merge aici cheia? Ok, încercăm. Aici e descuiat tot, mă. Oare unde o fi cheia? Unde, mă? Încuiat. Oh, cheia asta se potrivește aici. Uai de capul meu. Iuc, mo, și aici. Lași dresser. Ce? O scrisoare? Toate
Lucrurile frumoase sunt false. Frumusețea este aici pentru a ascunde ceva. Dar ce? Mă fac ca un schelet, trebuie să mănânc mai mult. Did he say? Back, back, back. Ce mișto mi se aud pașii, tată. It's locked. It's locked. I don't have any keys, but I have... Nu din nou acel. Kill your phone. Sunt Takamura. Cine este la telefon? Ah, domnișoara Takamura. This is Hayakawa. This is Hayakawa. Cum este condiția ta? Fără niciun progres, dar... Nu știu. Văd. Ah, deci te-ai mutat, nu? Am fost în acest loc mai Shoot! Dă la dracu! Oricum, am vorbit cu editorul despre binding. Nu știu, mă, ce dracu scrie și asta. Nahi, salut, ești. Ce-ți gânie? Bă, florile! Bă, ciorile! Eram sigur că ascund ceva, mă, dar știam. Că vedeți că nu este în toată grădina nimic. No, hai să săpăm. Flori artificiale, săpăm. Perfect. Bun, ce-am... Dar tot acolo au rămas florile. O cheie. Am mai găsit o cheie. Noi bine, bă. Avem la cheie. Dar aici pot intra? Aici? Nope, nu aici. Unde? Aici? Nu. Încuiat. Ok, ai pentru camera aceasta. Bă, ui, bă, ce camere faine. Am mai găsit o cheie, doamne. Dar câte chei. Da, bun. Aici. Aici. Unde, bă? Aici am mai fost. Bun. Nu, mă. Aici, ok, ceva. There's something in this book. Ceva. O scrisoare? Scrie. Ei încearcă să-mi facă o capcană sau ceva de genul. Ei mă urăsc. Dacă nu pot să mă protejez. Parola este Saeki. Sunt sigur că nu o să-mi uit numele. Ce parolă? De unde e parola sa? Ce nume ai? Saeki. Încuiat? Încuiat? No, de unde o fi cheia aia? În fine, oricum. Aici? Așa, aici. Bă, am fost într-o cameră în care era nu, mă, cum îi zice, mă, la țgânia aia. O chestie. Deci era o chestie. A, nu, budă. Mă duce în budă, dracu. Ce minte ai și tu? O, așa, mă, ăsta. Safe. Așa, era un safe. Parole, safe. Trebuie să dau enter. Bun. Oh, s-a deschis. Ok. De ce a fost asta în protecție?
Probabil că ascunde ceva mătușta asta proastă. Sigur ascunde ea ceva și ție nu vrea să spună. Dic, mă, ascunzător. Ascunde chei. Încuiat? Măcar asta. Încuiat? Abia aici am mai fost, aici am fost. Ce ori sună pașii mei. Gata, cred că știu de unde sunt cheile. Nu de aici, trebuie să urc. Poate vine fantoma și mă mușcă de... Știam eu. No, ce e aici? Parola asta e... Key. Enter. No, mă, și la calculator și-a pus parola. Uai, ce tare e canapea asta! Deci, move, să vedeți mișcările astea? Ce ți-a putea? Hop, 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 hop. No, și unde găsesc eu? Parola ar trebui să fie pe aici, cred. Aici. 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 Vai, ce m-a speriat căcatul ăla de sonerie. Auză. No, că mama îți dă-i. Opa. Cine e ăsta, bă? Bă, ce freză are și eu vreau. Ca Naruto. Scuză-mă. Ești domnișoara Miki... Asta e casa domnișoarei Miki Takamura? Da, cine ești? Sunt Shinji Miura de pe strada următoare sau ceva. Hii, mă, odată, mă, ce tot vorbești atâta că deja mă plictisești cu cuvintele tale. Bă, l-o chemat înăuntru. Ești prost. Auzi că-i fac ceai deja. Bă, deja în gagică, opa. Urât jocul. Mi-e trebuie gagică. Deci, tu ești un scriitor, domnișoară Takamura. Asta este uimitor! Ca Gumball. Nu sunt chiar așa de bună. Îmi place să scriu literatură reală sau ceva genul, dar nu am talent. Pot să scriu doar aceste sau acele romane, novele de roman. Dracu, știi, o zis că stupid ce scrie. Acum nu spune asta. Pot să respect pe oricine care trăiește din scris. Deci, ce faci aici? E pentru mai multe reason, no, motive, pentru mai multe motive, dar cel mai mult pentru recuperație, sau ceva genul. Recuperație? Vrei să spui from, nu știu ce înseamnă illness? Tu te referi la domnișoara Saeki? O cunoști? Da, ea a fost mătușa mea. Ea a trecut. Adică a murit acum. Îmi pare rău pentru pierderea ta. Dar ești nepoțica sau ceva de genul lui Mr. Saeki. Nu alegi ca ea. Nu alegi prea mult ca ea. Serios? Neamurile mele au spus mereu că seamăn cu ea. Seamăn același lucru. Bine. Aia n-am știut. Od, nu știu ce înseamnă. Nu lua ideea greșită, dar ea striga noaptea și ea era știută
tăcut aici. Văd. Ea era... A, dracu, știe, mă! Cheșată, dracu. Ar trebui să plec. Mulțumesc pentru ceai. Ceva că s-o păli la mână. Sună-mă dacă vrei ceva. Ieși acasă. Este cam greu pentru o femeie să trăiască în aceste părți singuratice, dar sunt sigur că tu vei fi bine. Cu zebra aia ce se trage pe curs, sigur o să fiu bine. Nu o să plece ca să pot salva, mă. Ia. No, fii atent că nu mă lasă să salvez și vine fantoma și mă moară și trebuie să iau de la început tot. Abia așa urlu. 15 ani. Dar eram sigur că se întâmplă asta, mă, de ce n-am salvat? Digmore! Telefonul! Care este ceasul? Este domnul Hiacafa. Nu răspunde! Orice face, nu răspunde! Ziua 2. Te rog, lasă-mă să salvez, te rog, lasă-mă să... Bun, am și salvat. Dar urât sună telefonul. Opa, e noapte, vine zebra. Ce urât sună telefonul? La un gălgrav. Ce e aia? Auzi cum sunt? Vai, ce mai speria? Cam așa. Scuzați, masul. Ce? Păr? De ce este asta? Asta este nașpa, foarte nașpa. Și acel monstru ieri. Ui, mă, căcatule. De nu mă las să fug și să mă ascund, te crăp în bătaie, mă, copile, mă. Este din nou aici. Trebuie să fug. Fugi, copilă. Pișatul, dracu de jocul, dracu, pișat. Game over! Bă, ce lung am făcut episodul. Deci, cam atât a fost și din acest episod. Nu uitați să vă abonați, adică să dați subscribe și like. Vă mulțumesc și sper că v-a plăcut tot ce am făcut. Ne vedem în episodul următor. Tot din Paranoiac va fi că o să iau și alt joc, 7 Days. Tot un joc horror. Și da, o să fie tare jocul. La revedere, o zi bună.